Emisiune susținută de Candy Hoover România, Mobila Dalin, canapele, Alumil, sisteme arhitecturale, Tradelift by Stanley. Bună dimineața și bine v-am regăsit la o nouă ediție Casa Magazin. Sunt Alexandra Conea și astăzi vă invit să discutăm despre stilul clasic-contemporan în amenajările de interior. Vom vorbi despre cum se combină elementele clasice, elegante și atemporale cu accentele moderne și minimaliste, dar și cu tehnologia. Despre toate acestea vorbim mai târziu în emisiune. Până atunci, haideți să vedem care sunt subiectele ediției. Astăzi la Casa Magazin, inteligența artificială și conectivitatea schimbă electrocasnicele. Stilul clasic contemporan și mobilierul custom. Eveniment de referință pentru industria Home and Deco din România. Căruțele cu coviltir, unități de cazare de lux. Stilul clasic contemporan combină eleganța tradițională cu accentele moderne, rezultatul fiind un design atemporal și sofisticat. Amenajarea pe care urmează să o vedem a fost realizată aproape în întregime cu mobilier custom. Într-un apartament cu suprafețe generoase și înălțimi atipice, stilul clasic contemporan a fost alegerea perfectă. Un aspect esențial al unui astfel de proiect este utilizarea mobilierului custom, conceput special pentru a optimiza spațiile neobișnuite și pentru a răspunde cerințelor estetice cât și practice. Conceptul acestei amenajări este într-o estetică contemporană, unde am optat pentru tonuri neutre, spre zona caldă și de asemenea am pus accente glam. Apartamentele cu suprafețe ample și tavane înalte prezintă și provocări unice în ceea ce privește amenajarea interioară. Spațiile mari pot deveni impersonale dacă nu sunt gestionate corect, iar proporțiile neobișnuite pot solicita soluții personalizate. În living am optat pentru o bibliotecă cu spații deschise, dar și cu o parte închisă, unde am folosit uși din lemn masiv, atât ramă cât și zona de tăblie. De asemenea am adăugat tot accente aurii pentru acest efect glam. Avem partea de ornamente care sunt realizate custom din lemn masiv pentru a îmbrăca atât partea de șemineu cât și zona de sus printr-o cornișă decorativă și ea are o înălțime spectaculoasă tocmai pentru a închide frumos toată biblioteca. Elementele tradiționale, cum ar fi ornamentele elaborate, simetria, coloanele sau panourile decorative, sunt combinate cu forme și materiale moderne. Culorile neutre, precum alb, bej, gri sau tonuri calde de crem, sunt adesea folosite ca bază pentru a pune în valoare detaliile clasice și a aduce o atmosferă de calm și eleganță. În această cameră, beneficiarii și-au dorit foarte mult un spațiu al lor, un spațiu care să fie ușor mai masculin, de aceea am optat pentru o zonă de MDF vopsit în tonuri calde, de crem, dar și pe partea de lemn am optat pe un nuc american, contrastul un pic mai mare. Una dintre cele mai importante componente ale unui proiect de design într-un astfel de apartament este utilizarea de mobilier custom. În zona de bucătărie am folosit pentru uși ca și material MDF vopsit pe care l-am frezat discret. Are o frezare destul de sofisticată, dar în combinație cu aceste mânere și butoni arată foarte bine și se îmbină armonios. Înălțimea camerei a jucat un rol foarte important, deoarece vorbim despre o înălțime de peste 3 metri și atunci, cu atât mai mult, un mobilier custom ne-a rezolvat această problemă și am reușit să creăm acest efect. În cazul unui spațiu cu dimensiuni neobișnuite, mobilierul standard rareori poate satisface nevoile estetice și funcționale. Personalizarea pieselor de mobilier permite nu doar maximizarea spațiului disponibil, ci și crearea unor obiecte unice perfect integrate în designul general. Beneficiarii și-au dorit foarte mult să aibă o insulă în bucătărie, de aceea am optat pe această variantă, să avem zonă de depozitare spre bucătărie cu uși, dar și o parte de luat masa pentru 2 persoane. Avem un blat de quartz, inclusiv o parte de placare pe zona de contrablat, ce îmbracă foarte frumos zona de hotă. La nivelul diningului am optat pentru o masă din lemn masiv de stejar roșu. Am adăugat și aspecte negre, accente negre, prin adăugarea picioarelor metalice în formă de X.
Un mare plus este faptul că beneficiarul își poate alege dintre o paletă cromatică foarte largă, ceea ce anume își dorește. De asemenea și partea de ornamente, accesorii, zona de tehnologie integrată pe alocuri în mobilierul său este un punct foarte important. Noi dispunem de o gamă foarte largă de frezări la nivelul ușilor de mobilier. În designul clasic contemporan, proporțiile sunt esențiale, iar mobilierul realizat la comandă joacă un rol crucial în această amenajare, nu doar pentru a optimiza spațiul, ci și pentru a crea o atmosferă unitară, elegantă și funcțională. IFA Berlin a fost ocazia perfectă pentru un brand italian de electrocasnice să aducă în prim plan noua sa gamă Smart, care îmbină designul sofisticat cu tehnologiile avansate. La începutul lunii septembrie, IFA Berlin, una dintre cele mai mari expoziții de tehnologie și electrocasnice din lume, a fost scena unei relansări spectaculoase. Un brand de electrocasnice cu rădăcini italiene a revenit în centrul atenției cu o gamă complet nouă de electrocasnice Smart. Evenimentul a marcat o reîmprospătare a imaginii companiei, care a fost întotdeauna un pionier în industria electrocasnicelor. Taking what is a well-known Italian brand and we preserve the essence of being Italian with Candy, and now we bring all of those technologies, the connectivity, the IoT, the innovations into Candy as our support brand with Haier, with all the technologies of our group. Fondată în 1945 în Italia, compania a revoluționat piața electrocasnicelor, introducând primele mașini de spălat complet automate din Europa. În timp a devenit sinonim cu inovația și fiabilitatea în sectorul electrocasnicelor. We have been working on this rebranding for 2 years and now we are ready to present the new Candy with its new attributes, which are first of all being smart. The smartness has always been smart and will be smart forever. We are really, updating the brand and we are starting to be accessible, high quality. Starting first in washing, we have the Candy Pro 700 series. Here it's about a proactive eco-wash technology, eliminating 99% of the stains, and super important, preserving the fibers, preserving the structure of the fibers and looking after your hose in a measurable way far superior than the products that we are replacing. Printre cele mai inovatoare electrocasnice prezentate s-au numărat mașina de spălat ProWash 700 în clasă energetică A-40%, ceea ce reduce consumul cu până la 61% față de clasa D și dotată cu tehnologia Proactive EcoWash, care recirculă apa prin 3 sisteme, introduce apă cu detergent, filtrează și recirculă apa din tambur pentru eficiență, iar ultimul sistem igienizează rama hubloului. Combinele frigorifice Fresco cu tehnologia Total No Frost Circle Fresh păstrează alimentele cu 40% mai proaspete decât modelele No Frost. Lastly, it's about also ovens. So we have the Candy Bake 800. Here again, it's about having a proactive cooking technology where you can cook with menus, where you can have the interaction with the product through on. This is an A++ product. And elimination of preheat, having faster cooking. Cuptoarele incorporabile Full Black Collection au tehnologia No Preheat, care elimină necesitatea preîncălzirii, economisind energie. Poți găti simultan 3 preparate, iar în aplicația H-On găsești diverse rețete. What is super important is really to be always aligned with the consumer needs. So really hearing and even anticipating what the consumer wants or even don't know to want yet, really. So this is in our opinion what is super important, the zero distance to consumer, the connectivity and the artificial intelligence is always able to support and even improve whatever our products are able to do. And this is the future. So products will be autonomous soon
Thanks to this artificial intelligence and this connectivity. Designul italian, elegant și funcțional, rămâne unul dintre elementele definitorii ale brandului, iar noile produse îmbină estetica minimalistă cu detalii practice, oferind utilizatorilor electrocasnice care se integrează armonios în orice locuință contemporană. Noua strategie de marketing a brandului se concentrează pe atragerea unui public tânăr, familiarizat cu tehnologia și interesat de soluții care îmbunătățesc viața de zi cu zi. Cu siguranță ați auzit de glamping. Spre deosebire de campingul tradițional, unde participanții dorm în corturi simple sau pe sol, glampingul oferă adesea cazare în structuri mai sofisticate, cum ar fi căruțele. János Kelemen, un fost inginer, a renunțat la cariera sa pentru a-și urma visul și a creat o afacere care combină farmecul tradițional al căruțelor cu coviltir și confortul cazărilor de tip glamping. Fiecare căruță este un spațiu complet izolat și echipat, în care turiștii se pot bucura de confort, dar și de apropierea de natură. În acest atelier construim căruțe cu coviltir, care sunt utilizabile în scopuri turistice. Practic este o căsuță, o căbănuță pe roți, care este complet izolată, are grup sanitar încorporat, se poate dormi în ea la minus 20 de grade. Căruța are o suprafață utilă de aproximativ 15 metri pătrați, deci este ca un tiny house. Fiecare unitate este construită manual folosind lemn masiv pentru structura principală și pânză impermeabilă pentru acoperiș și pereții laterali. La aceste căruțe folosim tâmplărie ca la o casă normală. De exemplu, acest client a dorit o ușă tip Dutch, care este o ușă de grajd, cum ar veni, se deschide în două, e cu încuietoare smart. Aici avem o roată care este făcută cu o tehnologie ca pe vremuri, adică este efectiv o roată. Cum am zis, nu este doar o chestie ce pare a fi o roată, ci chiar este o roată. Și chiar susține greutatea căruței. Mie îmi place foarte mult, în primul rând, cum arată și, în al doilea rând, faptul că meseria de rotar nu prea mai există în România, nu prea sunt rotari, pentru că nu au comenzi, nu au pentru cine să lucreze. Și din dată ce noi și încă alții din domenii similare am venit cu aceste căruțe, practic ținem această meserie în viață. Căruțele sunt izolate, asigurând confortul termic pe tot parcursul anului. Datorită acestor materiale, căruțele pot fi utilizate în diverse medii, de la locuri însorite până la zone cu temperaturi scăzute. Încercăm să folosim materiale cât mai naturale. De exemplu, aici avem o plapumă de cânepă, care este un izolator foarte, foarte bun. Se poate folosi la izolarea podelei și chiar și a coviltirului. Pe lângă cânepă avem un alt material foarte fain, sunt niște plăci fibrolemnoase, au niște proprietăți foarte bune de izolație și sunt 100% naturale. Pe lângă asta, un material folosit de noi este lână de oaie, cu care putem să învelim efectiv căruța. Ea nu se vede absolut deloc, dar se simt efectele benefice ale lânii. Și aici avem baza căruței, care are o dimensiune de 2,5 metri cu 6 metri. Vine izolată. Această căruță are 8 circuite separate, cu 8 siguranțe separate, mai mult ca o garsonieră obișnuită. Pentru că vorbim despre unități de cazare contemporane, căruțele cu coviltir sunt complet echipate cu instalație electrică, instalație de apă și canalizare, baia este complet echipată, iar în lipsa accesului la utilități pot fi instalate rezervoare de apă și canalizare. Avem o baie de aproximativ 2 metri pătrați și jumătate în spate, unde folosim componente, echipamente handmade. Deci e foarte mult lucru manual, totul este făcut manual. De exemplu, cabina de duș, o să vedeți un pic mai încolo, este din șipci de lemn, cădița poate fi din lut, lucrat manual de noi. Luăm pământul, modelăm, ardem odată la 900 și ceva de grade, după care aplicăm glazura și ardem din nou la 1200 și ceva de grade și iese așa. Avem fel de culori care pot fi aplicate în funcție de ce dorește clientul. Și aici, de exemplu, avem o cabină de duș din lemn, stil butoi, aș putea să zic. Am vrut să se integreze foarte bine în aspectul de căruță. Avem varianta asta stil butoi,
dar avem și varianta pătrată. Unul dintre punctele forte este personalizarea. Doritorii pot alege dimensiunile, finisajele și dotările căruțelor care sunt livrate la cheie. În plus, căruțele sunt concepute să reziste chiar și în condiții meteorologice extreme, cum ar fi vânturile puternice, însă ancorarea suplimentară este recomandată pentru siguranță sporită. Peste 20.000 de vizitatori, 4 zile dedicate designului de interior, conferințe și workshop-uri atât pentru publicul larg cât și pentru profesioniștii din industria Home & Deco. Acesta este rezumatul BIFESIM 2024. Cel mai mare eveniment românesc dedicat industriei Home & Deco și-a deschis porțile săptămâna trecută. Ediția din acest an a reunit cei mai importanți producători români și internaționali de mobilier, oferind o platformă ideală pentru a prezenta colecții și tehnologii noi. Așa cum v-am promis, vă invităm să explorăm împreună cele mai noi tendințe Home & Deco prezentate la BIFESIM. Haideți cu mine! Principalele direcții abordate în cadrul expoziției au vizat mobilierul sustenabil, care reflectă tendințele globale de reducere a impactului asupra mediului. Producătorii români, renumiți pentru prelucrarea superioară a lemnului, au adus în fața publicului piese care îmbină tradiția cu inovația tehnologică. Modelele pe care le folosiți pentru partea de tapet se pot utiliza și pentru materialele textile de la mobilier? Într-adevăr, dacă vrem să creăm o capsulă sau vrem să mimetizăm cu mobilierul, putem prelua modelul de pe tapet și să-l aplicăm și pe obiectul de mobilier tapizat. Salutare, dragilor! Din ciclu o baterie, 100 de posibilități, astăzi vă voi prezenta 3 scule și le vom și folosi. Au fost prezentate și soluții pentru optimizarea spațiului de locuit, cum ar fi mobilierul modular sau care poate fi personalizat. Este un site unde clientela care dorește ceva absolut personalizat, dar ușor, fabulos și rapid, poate să vină și să facă o transformare doar cu câteva clicuri la bucătărie. Dacă vorbim despre mobilier, cei mai mulți producători români s-au aliniat trendurilor internaționale. Vedem aici produse sustenabile, texturi naturale și linii minimaliste. Poți să spui mai multe despre cum vezi producția în România și despre cum îmbinați conceptul de design în producție? Uite, o să-ți vând un artificiu pe care noi îl implementăm de fiecare dată. Tot timpul fabricile, mai nou fabricile, au câte un om de specialitate. În cauză aici să spun că sunt eu, da? Și atunci noi trebuie să avem oarecum o predictibilitate. Să avem o viziune și să ne gândim cam ce s-ar putea implementa pe piață cu un an, 2 înainte. De exemplu, tot ce vezi acum în stand sunt produse gândite de 2-3 ani și aduse pe piață odată cu trendul. Businessul în lumea textilelor l-am început în 2004, odată cu importurile din India. Pe atunci decoram casele oamenilor cu perdele și draperii și cu cuverturi handmade, made in India. Ideea de franciză am avut-o de la început, din 2004. În prima noastră franciză a fost la Galați, în 2005. Un aspect central al evenimentului a fost colaborarea dintre designeri și producători, evidențiată și în conferințele și workshopurile dedicate. Avem o comunitate mare de designeri cu care colaborăm și lucrăm și putem recomanda. Chiar ne dorim ca clienții noștri să aibă un designer, pentru că un designer poate să pună în valoare atât apartamentul sau casa care se amenajează mult mai bine, și produsele noastre. Deci este un aspect foarte important în a colabora cu un designer de interior. Considerăm foarte important alegerea materialelor. Materialele să fie naturale, să fie calde, primitoare, pentru a da unei locuințe acea senzație de primitor, de cald. În funcție de tipul de amenajare pe care vrei să-l abordezi, perdele pot să fie, perdele, draperiile pot să fie în același ton cu mobilierul, pot să fie materiale complementare, să fie o poveste unitară, sau venim cu ideea în care draperia, perdeaua sunt elemente de contrast. În acest an, pentru prima dată, designul românesc a avut o zi dedicată, fiind o oportunitate de a conecta creativitatea cu producția locală prin intermediul unor dezbateri care au pus față în față producătorii de mobilier și arhitecții. Am găsit furnizori pe care mă pot baza și în care pot avea încredere că îmi livrează ceea ce am nevoie, însă termenele de livrare depășesc
depășesc 2-3 luni, ceea ce este enorm de mult. Principala problemă în partea de amenajări, în partea de design interior, în ceea ce privește Horeca, o reprezintă mobilierul. Pentru că în foarte multe cazuri, de fapt, în toate cazurile, mobilierul e făcut custom. Nu există niște standarde pe care le privim, ne uităm la ele și le punem. De fiecare dată este custom pe fiecare spațiu în parte. Sunt foarte puțini designeri români care reușesc de-a lungul timpului să trăiască din design și să putem cumpăra piesele lor, deși noi ne-am dorit foarte mult. Și atunci, bineînțeles că o să cumpărăm piese celebre care fac diferența. Bineînțeles, sunt și replici pentru cei care nu au bugetul, dar se vede diferența la detalii, bineînțeles. Am ajuns să avem standarde. Ceea ce e foarte bine. Ceea ce e foarte bine. E clar că industria se dezvoltă și doi, există o concurență și între noi, o competitivitate ca spațiul nostru să fie pozabil, instagramabil. Expoziția a adus atât vizitatori noi, cât și oameni care nu au ratat nicio ediție. Mă numesc Ion Gogoașe, sunt inginer de industria lemnului, am 93 de ani și particip de peste 40 de ani la Târgul Internațional de Mobilă ca vizitator. Primii 10-12 ani am venit în calitate de producător de mobilă, fiind directorul unei întreprinderi din Sibiu, întreprinderea de prelucrare lemnului din Sibiu. Atunci aveam obligația, întreprinderile, mai ales cele care lucrau pentru export, să participe cu stand propriu. Ia spuneți-mi, cum vi se pare Bifesim astăzi, Târgul Internațional, față de Bifesim pe care dumneavoastră îl vizitați în tinerețe, când erați în puterea... Cu totul deosebit. Și calitativ și cantitativ, cum să zic. Mobilierul atunci, în cea mai mare parte, era executat fie din panouri furniruite, fie din lemn masiv. La eveniment au participat peste 160 de companii din România și din străinătate, motiv pentru care rămâne unul dintre cele mai importante repere pentru industria de profil din România. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de social media. Vă dăm întâlnire și sâmbăta viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Candy Hoover România, Mobila Dalin, canapele, Alumil, sisteme arhitecturale, Tradelift by Stanley,